are un simț al umorului. And so a second little gray-haired lady began to pray for me. Astfel că o altă doamnă cu părul alb a început să se roage pentru mine. And this lady would come and take our oldest daughter to church and Sunday school. Și această doamnă a venea și lua pe fata noastră mai în vârstă, o ducea la biserică, la școala duminicală. My daughter came to me one day. My wife was in the hospital. Soția mea era în spital și fata mea a venit la mine. And she said, "Can I be baptized?" Și m-a întrebat, tată, pot să fiu botezată? I told her, I guess you can. You need to wear a coat. I think you're going to get wet or something. I-am spus, da, poți, dar să ai ceva pe tine, vezi că o să te ude acolo. I wasn't really concerned. Nu mi-a apăsat prea mult despre lucrul acesta. My daughter went back and told this gray-haired lady, Fata mea s-a dus și a spus acestei doamne cu părul cărunt, and she sent her back and said, "Ask your dad to come to the baptism." și aceasta i-a spus, roagă-l pe tatăl tău să vină și el la botez. So I decided that maybe I would go. I didn't want to miss a football game, but I could hurry and get back. Am zis că am hotărât, hai să mă duc, cu toate că pierdeam un meci de fotbal, dar am zis că pot să vin repede înapoi. I saw those people coming out of the water and they were grinning. They had grins on their faces. Am văzut oamenii ieșind din apă cu fața zâmbitoare, cu o bucurie pe fața lor. And I knew that they had something I didn't have. Și mi-am dat seama că ei au ceva pe care eu nu am. I didn't know what it was, but it was something about them that was different. Nu știam ce, dar parcă ceva era diferit la ei. I came back to my house. Am venit înapoi acasă, I went into my library. m-am dus în biblioteca mea I got down on my knees at the edge of my desk. și m-am plecat pe genunchi la marginea biroului meu And then I said, I don't know why I'm here. I don't know how to pray. și am spus, nu știu de ce sunt aici și nu știu cum să mă rog. I didn't want to ask my daughter for her Bible. N-am vrut să-i cer fetei mele să-mi dea Biblia ei So I looked around in the library și m-am uitat prin bibliotecă and I found a little Gideon Bible și am găsit o Biblie a Gedeoniților that I had received in 1946. pe care am primit-o în anul 1946. I had not read that Bible, N-am citit Biblia, but I believe that God had His hand on me to give me that Bible in 1946. dar chiar și atunci, în momentul acela, am crezut că Dumnezeu a avut mâna Lui asupra mea ca eu să primesc în 1946 acea Biblie, In a little church, într-o biserică micuță, so that I could have it on that day. ca atunci când în ziua aceea să o am. I'd carried that Bible through Korea and Indochina, Japan, and back to the United States. Am dus acea Biblie cu mine în Coreea, în Indochina, în Japonia și înapoi în Statele Unite. I had never read that Bible. Dar n-am citit-o niciodată. When I opened the pages, it seemed like God was saying, Când am deschis paginile, se părea că Dumnezeu îmi spune, "The answers are in here, my son." răspunsurile sunt aici, fiul meu. Looks like we lost part of the... Praise God. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. I also found a prayer in that Bible. Și în Biblie am găsit și o rugăciune. And I got down on my knees again and I began to pray that prayer. Și m-am plecat pe genunchi din nou și am început să mă rog acea rugăciune. Tears began to run out of my eyes. My nose began to run. I began to slobber. Am început lacrimi să-mi iasă din ochi și am început să plâng în hohote. There is no dignity when this happens. Nu era nicio de mare demnitate când se întâmplă lucrul acesta, când te pocăiești. When I got through, I knew I had to go tell somebody. Când s-a terminat, am știut că trebuie să spun la cineva. I asked my mother to watch the children, I-am spus la mama să aibă grijă de copii and I got in the car and drove 25 miles to where my wife was at. și m-am șuit în mașină și am mers 25 de mile unde era nevastă mea And I told my wife what had happened to me. și am spus soției mele ce s-a întâmplat cu mine.
she had rededicated her life to the Lord. Și ea și-a rededicat viața Domnului Isus. About 2 weeks later, we got baptized in front of our children. 2 săptămâni mai târziu am fost botezați în fața copiilor noștri. And I want to tell you, I did not want to be baptized in that mountain stream. N-am vrut să fiu botezat în râul acela de munte. I wanted to be baptized in a baptismal. Am vrut să fiu botezat într-un baptistier. I wanted it to be proper. Am vrut să fie așa, elegant, frumos. And I went into the water that was lukewarm, and I came out a lukewarm Christian. Și am mers în apa care era căldicică și am ieșit și eu un creștin căldicel. This may come as a surprise, but there are many people who are walking in those shoes today. Poate mulți sunteți surprinși, dar să știți că mulți au aceeași experiență și umblă în aceiași pantofi în care am umblat și eu, dacă vreți să spun. Oh, they made me a trustee in the church. M-au făcut un membru în comitetul bisericii. They did a lot of things with me, Și multe alte lucruri mi-au dat. but I was lukewarm. Dar am fost căldicel. They gave me a Bible. Mi-au dat o Biblie They told me not to read the book of Revelation. și mi-au spus să nu citesc cartea Apocalipsă. They said the book of Revelation is too hard to understand. Mi-au spus cartea Apocalipsa e prea greu de înțeles. So I waited and I didn't read the book of Revelation Așa că am așteptat și n-am citit cartea Apocalipsă for quite some time. pentru un timp destul de lung. Then one day I came to Revelation 13, verse 16. Odată am ajuns să citesc în Apocalipsa, capitolul 13, versetul 16. And he causes all, both small and great, rich and poor, free and bond, to receive a mark in their right hand or in their foreheads. Și au făcut ca toți, mici și mari, bogați și săraci, slobozi și robi, să primească un semn pe mâna dreaptă sau pe frunte. I didn't like what I saw. Nu prea mi-a plăcut ce am citit acolo în Biblie. I went back and looked up the word mark. M-am dus să văd ce înseamnă cuvântul acela semn. I went to the Strong's Concordance, M-am dus la concordanța scrisă de Strong and I found that John had used 3 words for the word mark. și am văzut că Ioan a folosit 3 cuvinte pentru cuvântul acesta semn. Charagma, charicator, and charax. Sunt numele pe care le-a folosit în limba originală greacă. That was from the Greek. I looked at those words. They talked about a scratch or an etching. They talked about a lot of things. Și am vrut să văd ce sens are cuvintele acestea. Parcă era vorba de o zgârietură sau de o linie. And I said, God, this isn't it. We didn't do it. Și am spus, Doamne, nu e asta, nu ce am făcut noi. He said, go to the word for 666. Și Dumnezeu mi-a zis, mergi la cuvântul care e pentru 666. The word is chixestigma. Cuvântul este chixestigma în limba originală a Bibliei. In the Greek, it says to go to 4742 as a cross. În greacă spune să mergi la 47-42. The word in 4742 is the word stigma. Și acest cuvânt este stigma. The last half of the word chixestigma. Ultima parte a cuvântului stigma. And when I looked at what it said, Și când m-am uitat și am văzut ce spune, it says stizo, i.e. to stick, to prick, a mark incised or punched into for recognition of ownership. și am văzut că însemnează o incizie, o înțepătură care se e făcută pentru a arăta proprietatea cuiva sau semnul de proprietate. I thought about the little injection tool. The end of it is called an incisor. Și m-am gândit la cuvântul care, la instrumentul cu care se taie, se face inciziunea, incizitor, bisturiu. I began to weep and I began to cry and I said, "Oh God, what have we done?" Și am început să plâng și să zic, Doamne, ce am făcut noi? I couldn't believe that this
lined up.